Astăzi la bibliotecă, dragi copii și dragi colegi, pentru că astăzi vom sărbători Ziua Națională a Lecturii. O sărbătorim anticipat, deoarece mâine mai sunt și alte activități la care trebuie să participăm. Și cu această ocazie, colegii voștri au pregătit câteva activități. Astfel, Nete Raul ne va citi o scrisoare către Nică, fetele din clasa a 7-a vor prezenta câte o carte pe care au citit-o în semestrul 1. Va urma o scenetă Pupăza din tei după autorul Ion Luca Caragiale, pregătită de elevii clasei a 6-a. Bumba Ariana ne va încânta cu un eseu. Vor fi jocuri, puzzle, spații lacunare, recunoaște personajul și încă o scenetă pregătită de clasa a 6-a, vizită de Ion Luca Caragiale. Așa că vom începe, Raul. Dragă Nică, vreau să-ți... Mai tare puțin. Poate să o descăm? De ce nu crezi? Asta trebuie să se așeze, dacă el simte nevoia, de ce? Și tare, da? Tare. Dragă Nică, voiam să-ți scriu câteva rânduri ca să-ți povestesc cum e copilăria în zilele noastre. Deși suntem foarte încântați de toată tehnologia la care avem acces, după ce am citit cum ți-ai petrecut totul, parcă am devenit puțin nostalgic. Cu toate că sunt fanul jocului Minecraft, uneori mi-aș dori o zi din viața ta. Cum a fost la cerege, când te-ai stricurat în grădina mătușii tale Marioara și te-a fugărit cu joi de ea prin cameră, sau la scăldat, când ai fugit și ai lăsat copilul singur. Deși aș sări peste partea când ai alergat, dezbrăcat prin grădinile oamenilor. Nici peripeția cu Pupăza din tei nu a trecut neobservată în imaginația mea. Deși mai aveai puțin și primeai o bătaie bună, probabil ai fi încântat și tu de tot ce avem noi. Astăzi, dar cred că nici pentru toți banii din lume nu ai renunțat la libertatea și fericirea pe care le-ai avut. Ești opusul copilului din zilele de azi, din toate punctele de vedere, cu drag rău. Bravo! Să stai liniștit. O să stai acasă, acolo unde ești, da? Urmează Bodor Flavia din clasa a 7-a B, care ne va prezenta cartea 10 negri mititei de Agatha Christie. În cartea 10 negri mititei de Agatha Christie este vorba despre 8 persoane care au fost invitate pe o insulă, unde au fost întâmpinați de un majordom și soția domnului care i-a invitat. S-au așezat la o masă unde aveau 10 figurine. La acea masă au fost acuzați de o crimă, de moartea uneia dintre ei. Pe rând, toți mor și rămân doi, fata și un băiat. Fata îl omoară pe băiat, după care ea se sinucide. Și ce se întâmplă cu cei 10 negri mitite? De ce se numește cartea așa? De ce sunt amintiți cei 10 negri mitite? De fiecare dată când exista o crimă, când se întâmpla De fiecare dată când exista o crimă, figurina respectivă dispărea. Mulțumim frumos! Urmează
Săbă Maria din clasa 7B, cu cartea Copiii Capitanului Grant, de Jules Verne. Cartea pe care am citit-o descrie aventura unui grup pe un vas numit Duncan. Aceștia au pescuit un rechin și după aceea l-au despicat. În pântecele acesteia au descoperit că se afla o sticlă în care era o hârtie pe care era scris un mesaj de disperare, scrisă chiar de capitanul Grant. Scrisoarea, cererea de ajutor, era scrisă în 3 limbi diferite, în engleză, în franceză și în germană. Ei și-au dat seama doar de latitudinea naufragiului la 37 de grade. După ce au ajuns acasă, Lordul Glenarvan, capitanul vasului, a trimis cererea la o asociație, însă aceștia au refuzat să-i ajute, deoarece deja capitanul Grant era dispărut de 2 ani. Aceștia s-au întors la castel cu coada între picioare, dar o speranță li s-a aprins atunci când la poarta castelului s-au prezentat copiii capitanului Grant, Mary Grant și Robert, care de 2 ani erau orfani, și fata și-a luat rolul de mamă pentru fratele său. Mulțumim, Maria. Bravo! Și acum Todoran Patricia cu cartea Cuore Inima de Copil. Eu am citit această carte care înfățișează povestea unui copil în clasa a 3-a care ține un jurnal și povestește despre viața poporului italian și relațiile lui cu părinții. Această carte merită citită, mai ales de copii, deoarece este aventuroasă și amuzantă. Bine, mulțumim frumos, Patricia! Și acum urmează sceneta Pupăza din Tei, pregătită de elevii clasei a 6-a B. Haideți aici. Da, poate să rămână așa. Voi, hai să vedeți în așa. Oamenii va să vedeți în așa. Hai aici. Da, puteți să începeți, haideți. Scoală, Duglișule, înainte de răsăritul soarelui. Iar vrei să-i pupe cucul la mine și să te spurce, ca să nu-ți meargă bine toată ziua? Strici mereu somnul meu, pupăza din Tei. Las cam să te prind moțato și te-oi întreba ce vrei. Când ți-oi smulge coada toată și ți-oi vinde pe 5 lei. Astăzi astăzi vinde hab. Dei căciula peste cuib ca pacofac și apoi scotocind cu mâna prinde gât puiul de drac. Taci, leiță, că te-am căptușit eu. Nu mai pup atunci pe dracu de acum. Ha, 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 mi te-am prins, că de mult ți-o coc. Mai auzi, stai dumneata cu nată. Una ca asta, să fure eu în pupăza, care ne trezește zi de dimineață la lucruri de atâția ani. Ce speculată, dacă l-aș ucide în bătaie când aș afla că l-a prins pupăza să o chinuiască. Te-am bine că mi-ai spus, las pe mine că ți-l iau eu la depănat. Nici nu te mai îndoi despre asta cu nată, că de zbunțuitul ista dumitale nimica nu scapă. Ce mai atâta, mi-a spus mie cine l-au văzut că Ion a luat-o. Gâtul îmi pun la mijloc. Și la târg ajuns cu dânsa, printre lume îmi fac loc, strigând cât mă ține gura să se audă-n iar maroc. Negustori, pupe vând, marfa mea e blândă ca o miel. De vânzare țigăinușa aceea, măi băiete? De vânzare, moșule. Și cât ce-i pe dânsa? Cât crezi dumneata că face? Ia dă-o încola moșul să o drămăluiască. Ia că poznă, că am scăpat-o. Ce te gândești dumneata, moșule? De joci cu marfa omului? Dacă nu ți-a fost de cumpărat, atunci la ce ai dat drumul? Că nu scapă așa ușor de mine, înțelesă-i? Ajutor! Hai săriți! Hoții măi, praful negustor!
să rup în sfoara zvârle cu părza spre nor și dihania voioasă o porni spre sat de zor. Astăzi iar pu, tot mereu sus în teranoi. Coță când de-acum spurcat-o până-n viacul de apoi, nu mai fac negustorie cu moțate de-al de voi. Dacă știi că te-a potimit siriaca din pricina mea și eu din pricina ei, ea-ți plânge de milă. Doamne, cum nățică, hăi, cum se pot învrăjbi oamenii, luându-se după gurile cele rele. Văzut-ai dumneata cum nată, să-mi pui altă dată temeiul pe vorbele oamenilor. Și acum urmează Ariana din clasa 8-a cu eseul Aventura din bibliotecă. Aventura din bibliotecă. În orele sfârșitor spintecă liniștea bibliotecii într-o frumoasă după-amiază de primăvară. Venea din direcția raftului cărților de aventură. Ana și Andrei, elevi silitori, amândoi merg în fiecare după masă la bibliotecă. Le plac mult cărțile de aventură și mister. Când citesc o carte bună, doar bibliotecara grăbită și obosită îi trezește la realitate, amintindu-le că s-a sfârșit programul. Uitați-mi să vă spun că Ana și Andrei sunt colegi de clasă și prieteni buni. Au și o pasiune comună, lectura. Ana este o fetiță mică de înălțime, are un păr cu fir de aur și ochii de culoarea cerului. Este foarte fericită că este prietenă cu Andrei. Andrei, un băiat înalt, cu plete aurii, dar nu prea lungi. Învață foarte bine pentru a-și face părinții mândri de el. Uneori este trist, deoarece îl macină dorul după cățelușul lui, Bruno, care a murit acum 2 ani. Își găsește alinarea când intră în lumea cărților. În fiecare seară, el se roagă ca într-o zi, poveștile pe care le citește să devină realitate. Îi stă în fire, este un visător. Nu pot spune același lucru despre Ana, însă și ea, ca și Andrei, își găsește alinarea în cărți. Vineri, prima zi de weekend, rămâne cu Andrei la bibliotecă. Bibliotecara le spune că trebuie să plece urgent, dar îi lasă pe cei doi până târziu, când revine. Ei erau în preajma raftului cu cărți de aventură, tolăniți leneși pe fotolii. Aleg o carte cu ochii închiși și o citesc cu voce tare. Fiecare citește o pagină, după care fac schimb. Foșbetul și urletul satanic îi fac să-și îndrepte ochii spre locul de unde vine acesta. Erau ei amândoi ținând săbii în mâini, metamorfozați în cavaleri. Cavaleri într-o luptă cu un dragon fioros. Da, în lectura lor au făcut cunoștință cu 2 cavaleri bravi, ce se luptau cu un dragon. Andrei, având visul îndeplinit, a fugit către dragon. Însă a fost înghițit de acesta. Ana, foarte speriată, a fugit afară din clădirea care era deja în flăcări. Dintr-o dată, bibliotecarul o atinge pe umăr. Ana se trezește din mărețul ei vis, care se pare că și Andrei îl avusese. Amuzată, bibliotecara îi anunță că programul bibliotecii s-a sfârșit. Acum urmează câteva jocuri pregătite de doamna profesoară Mete Mihaela. Un puzzle, spații lacunare, recunoaște personajul. Iar copiii din partea stângă vor rezolva puzzle-ul și cei din partea dreaptă textul lacunar și recunoaște personajul. Haideți, cum vă este mai ușor. Și vă alegeți. Și voi aveți Cred că le puteți lua. Da, cred că le puteți lua fiecare. Atenție, aveți câte 2 povestioare, imagini din câte 2 povestioare. Haideți voi așa. Deci 2, să nu le-am amestecat. 2, tot așa 2, să nu le-am amestecat, să nu se rămânească nimic. Și voi, haideți și voi, la 4. Deci 2 povestioare și pe urmă le identificați, da? Nu reușiți, nu-i dați de capul. Haideți să le dăm
Și ați terminat, fetelor? Voi aveți spații lacunare. Poți să citești, te rog frumos. Cu voce tare, dacă se poate. Eu sunt Florcel Hazliu și de pozne mă cam țiu, de la Cranga ați aflat câte mi s-au întâmplat. Cu păza dintâi am luat, în cireș m-am cățărat, am fugit și le-a scăldat, mama hainele mi-a luat. Chiar și rele am avut, nici să dorm nu am putut, m-am mâncat pe mâini pe corp și m-am răzbunat pe porc. Vrând să-l călăresc un pic, m-a trântit ca pe un nimic. Să știți că tot ce ați aflat s-a întâmplat cu adevărat, căci vădița pe hârtie scrie a lui amintire. Chiar și râie am avut și bădița pe hârtie scrie a lui copilărie. Ați ghicit aproape la toate, felicitări! Colegele, ați reușit să identificați personajele? Da. Te rog. Ar fi bine să vă ridicați ca să dovedeți. Da? Mai în față, mai Eu sunt omul cel vestit, de mine toți au auzit. Isprăvile ce le-am făcut, aproape toți le-ați cunoscut. Am și un prieten șurubăț, scândală, un țăran isteț, pe unde în lume am umblat, de proști am râs și ne-am distrat. Și răutatea am pedepsit, iar lacul mi-au ocolit. Și râsul a fost săgeata vie, am lovit cu veselie. Așa se întâmplă că în orice caz, ca de necaz să facem haz, suntem români din moș strămoși, avem, n-avem, suntem voioși. Personajul este Tândală. Este Păcală. Așa. Bravo. Foarte bine. Bravo. Cum să spăl și să fac treabă când iau mânuțe noi, toată lumea vrea de grabă, îi tot plin de noroi, o fântână dărâmată, eu să le repar îndată. Și copacul ce dă pere să tot vaită de durere. De unii să-l curăț eu, auzi la el ce tupeu. Cățelușa asta șchioapă vrea să-i scos din îndată și să o spăl cu multă apă ca să fie mai curată. Voi mânuțe cu mușele delicate, degețele, vă iubesc și vă îngrijesc, că nu-mi place să muncesc. Din povestea Fata babei și Fata măcreabului este Fata Domnului. Bravo! Bravo, foarte frumos! Adriana? Eu de muncă nu mă sperii, curăț, mătur și gătesc. Mama vitregă și sora tot mereu mă necăjesc. M-au gonit acum de acasă, rătăcesc printre străini. Noroc să am, sunt curajoasă și am aceste două mâini. Cu ele eu fac treabă multă și voi găsi de muncă zău. După ce am fost plătită pentru munca mea cinstită, cu o lădiță m-am ales și la drum eu am pucesc. Este din Fata moșului și Fata babei. Fata moșului. Fata moșului. Da, bravo! Foarte bine. Am terminat și colegii, cred. Nu? Le adunăm. Hai, Ariana, mă ajut să le adunăm fiecare pentru scenă, nu? Sau? Dar așteptăm. Cum să fie imposibil? Orice e posibil. În final, da. Din povestea? Cine e? De unde este? Din ce poveste este imaginea? Omul Celeneș. Da. Omul Celeneș. Povestea. Da, povestea de unde? Am mers de Sfântul Ion la doamna Maria Popescu, o veche prietenă, ca să o felicit pentru onomastica unicului său fiu, Ionel Popescu. Un copilaș drăguț de vreo 8 anișori. N-am voit să merg cu mâna goală și am adus o minge foarte mare și foarte elastică de cauciuc. În timp ce doamna Popescu îmi expune părerile ei sănătoase în privință cu educația copiilor, auzim dintr-o odaie de alături o voce răgușită de femeie bătrână. Uite, Conițele, nu se astâmpără! Ionel, vin la mama! Nu știi ce striga să faci. Uite, Conițele, vrea să vă spară mașina, astâmpără-te că te arzi! Ionel, vin la mama!
Uite, sărcăniță, varsă scrisul, se aprinde. Ionel, Se scoală repede să meargă după el, dar pe când vrea să iasă pe ușă, apare micul maior de roșior cu sabia scoasă și îi oprește trecerea, lângă o poză foarte marțială. Mama ia pe maior în brațe și îl sărută. nu ți-am mai zis să nu te apropii de mașină când faci cafea, că dacă te aprinzi moare mama? Vrei să moară mama? Dar cu rușinați, ați poruncit cafea, doamnă Popescu. Pentru dumneata. Dar ce mă mai supărat? Dar ce supărare? Madame Popescu mai sărută odată dulce pe maioraș. Îl scuipă sănul de oache și îl lasă jos. Atârnă toba de gât. Puie pe un superb cal înalt rotar, pune trâmbița la gură și legănându-se călare, începe să bată toba cu o mână și să sufle în trâmbiță. Ionel, Ionel, Ionel! Du-te dincolo, mamă, că spargi urechile dumnealui. Nu-i frumos că sunt musafir. Și a ta ești roșior, în cavalerie. Maior, tocmai, în cavalerie nu e tobă. Și maiorul nu cântă cu trâmbița. Cu trâmbița cântă doar gradele inferioare. Maiorul comandă și se duce în fața soldaților cu sabia scoasă. Maiorul descalică, scoate de după gât toba pe care o prindește cât folo, asemenea și trâmbița. Apoi începe să comande. Înainte, marș! Și cu sabia scoasă începe să atace strașnic tot ce întâlnește în cale. În momentul acesta, jupâneasa cea răbușită intră cu tava, aducându-și ceasă și cafele. Cum o vede, maiorul se oprește o clipă, ca și cum ar vrea să se reculeagă, fiind surprins de inamic. Clipa, însă de reculegere, trece ca o clipă și maiorul, dând un răcnet suprem de asalt, se repede asupra inamicului. Inamicul dă un țipă de desperare. Ține, coniță, că mă dă jos cu tava. Madame Popescu se repede să taie drumul maiorului, care în furia atacului nu mai vede nimic înaintea lui. Jupâneasta este salvată, dar Madame Popescu, deoarece a avut imprudența să iasă din neutralitate și să intervie în război, primește în obraj de dedsutul ochiului drept o puternică lovitură de spadă. Vezi dacă faci nebunii? Ia să-mi scoți ochiul. Ți-ar fi plăcut să mă omor? Hai să arătăm să-mi treacă știe. Nu vă supără fumul de tutun? Vai, dar la noi se fumează. Bărbatul meu fumează și dumnealui. Mi se pare că îi cam place. Și dumnealui? Da, da, dumnealui. Să-l vezi ce caraghese cu țigara în gură. Mai să te propătești de râs, ca un om mare. Asta nu e de bine, domnule Maior. Bunul este o travă. De ce tragi? Ajunge cu atâta dulceață, mamă, chiar te apucă stomacul. Maiorul ascultă, după ce mai ia încă vreo 3-4 lingurițe, apoi iese cu cheseaua în vestibul. Unde te duci? Eu acum. Mama, râzând, face copiul și îndeamnă musafirul să servească pe domnul Maior. Acesta întinde țigarea. Militarul o aprinde pe a lui și, fumând, ca orice militar, se plimbă foarte grav de colo până acolo. Scuipă să-mi de ochi. Maiorul și-a fumat țigareta până la carton. Apoi se repede la mingea pe care i-am adus-o eu și începe să o trântească. Mingea sare până la policantul din tavarul salonului, unde turbură grozavii niște ciucurilor de cristal. Ione, la stâmpără-ți, mamă, ca să spargi ceva. Vrei să mă superi? Vrei să moară mama? Mingea zboară din mâna musafirului șarca, oprindu-l cu cafeaua, opărindu-l cu cafeaua, Ai văzut care ce... se varsă pe pantalonii de vizită, culoarea oului de rață. Ai văzut ce ai făcut? Altădată nu o să-ți mai ducă nicio jucărie. Ai supărat pe domnul. Nu-i nimic. Iese, cafea nu pătează. Iese cu nițica apă caldă. Dar n-apucă să termine și deodată mama se schimbă la față ca de o adâncă groază, apoi de un țipăt și ridicându-se de pe scaun. Ajutor, mare copilul, era copilul lui Ionel, mamă, ce ai, mare copilul. Nu-i nimica, apără ce? Vezi, domnule. Vezi, domnule. Vezi, domnule Maior, îți-am spus eu că tutunul este lucru bun. Altădată să nu mai fumezi. Musafirul a lăsat-o pe Madame Popescu liniștită, cu scumpul ei Maior, afară din orice stare alarmantă și a ieșit. Și-a pus șoșonii și paltonul și a plecat. Când a ajuns acasă, a înțeles de ce Maiorul ieșise în momentul că se-au învestite, ca să-i toare dulceață în șoșon. Hai că
Mulțumim frumos pentru prezență și pentru activitatea voastră. Astăzi veți fi răsplătiți cu o diplomă. Bianca. Felicitări. Amira. Felicitări. Felicitări, v-ați descurcat foarte bine. Andreea. Moldovan Mihai. Alexandru. Patricia. Felicitări. Maria. Flavia. Făța Samuel. Judita. Cristina. Trecu cu Alexandra. Felicitări. Măduș Alexandra. Felicitări. Ioana Teodora. Felicitări. Da, și felicitări și doamne profesoare, și Ana Maria, mulțumim frumos pentru pregătiri și că ne-ai ajutat să pregătim această activitate. Mulțumim frumos! Și eu vă felicit că v-ați implicat din nou. Anul ăsta văd că e anul literaturii la noi în școală. Asta este bine. Și sperăm să vedem și alte activități. Și mâine, cei care veți fi prezenți, tot așa să fiți implicați. Și mă bucur așa când văd că puneți în scenă anumite evenimente în ciuda unui spațiu mai mare în care să putem să facem. Dar, deși acesta este un impediment, e bine că nu ne oprim în genul acesta de impedimente și facem activități așa cum se poate și cadrele didactice și voi meritați felicitările din plin și succes în continuare. Facem o fotografie de grup cu Ziua Națională a Lecturii în doamna bibliotecară. Ar fi minunat, cu diplomele. Nu?